Nu am să spun foarte mult pentru că nu vreau să răpesc din timpul care este alocat scriitorului. Este o ocazie rară să-l avem prezent aici la București și se înscrie cu succes în seria scriitorilor chinezi contemporani în vogă, de mare succes, care au poposit la noi, cu precădere la târgul, participând la târgul de carte Gaudeamus. A fost o experiență extrem de interesantă, o provocare, traducerea acestui roman, pentru că domnul Liu Zhenyun are un stil aparte al său, pe care sper că am reușit să o le redau prin traducere. Pentru mine provocarea cea mare a fost să încerc să-i surprind particularitățile stilistice și să îi redau farmecul textului așa cum se cuvine, să nu fac cumva să semene cu alți scriitori din care am mai tradus. L-am cunoscut acum 2 ani, la Pețin, la târgul de carte, când am fost împreună cu colegul meu, Mugur Zlotea, și cu doamna Comănescu, și l-am văzut într-o cafenea literară, unde pur și simplu nu se mai putea respira, era o aglomerație îngrozitoare, toată lumea vroia să îl întâlnească, să-i pună întrebări, să afle mai mult despre concepția sa literară, despre temele pe care le abordează. Are într-adevăr un farmec aparte și știe să puncteze, este un fin observator și știe să puncteze temele care îl frământă pe chinezul de astăzi, purtător în spatele său al unei civilizații multimilenare, pentru că în paginile romanului găsim China de astăzi, dar parcă prin fiecare frază respiră China de odinioară, China pe care o știm cu toții. N-am să spun mai mult, vom mai avea ocazia să mai discutăm, iar luni la Cinema Union de la ora 15 va fi o proiecție cu 17, scuzați-mă, de la ora 17 va fi proiecție după filmul O vorbă cât 10.000 de vorbe, o adaptare după celălalt roman al său, despre care a vorbit doamna Comănescu puțin mai devreme. Îl las pe colegul meu, Mugur Zlotea, să înceapă tirul întrebărilor.